Dragilor, bun găsit! Astăzi avem o rețetă de post. Avem o rețetă bogată, plină de proteine și de fibre, foarte gustoasă, foarte sănătoasă și care se face destul de repede. Folosim năut, eu am aici năutul dintr-o conservă, și bulgur. Folosim și câteva măsline care să dea gust, câteva legume. Va fi o minunăție de mâncare, vă promit. Haideți la treabă! Din ingredientele de pe ecran obțineți 4 porții de mâncare delicioasă. Nu uitați, ca de obicei, lista ingredientelor este și la descrierea videoclipului. Dacă nu ați mai folosit bulgur până acum, să știți că sunt boabe de grâu prefierte și apoi mărunțite. De aceea îl veți găsi în magazine cu diverse granulații, de la foarte fin până la întreg aproape. Și în funcție de cât e de mare spărtura, fierbe între 5 și 20 de minute. Cam așa arată un pachetel. Se găsesc în supermarketuri foarte ușor, le găsiți și la magazinele naturiste. De exemplu, în piața din Galați, în hale, se găsește bulgur vrac la sac, de unde cumperi cât vrei. Ca proporție folosim o măsură de bulgur și 2 măsuri de apă. Deci dacă măsurați cu un pahar de băut apă, să zicem un pahar de bulgur, 2 de apă. Ca textură aș zice că seamănă cu arpacașul fiert pentru colivă, are o aromă ușoară și foarte plăcută de nuci. Îl puteți găti și în varianta sărată și în varianta dulce, în preparate în care ați folosit, de exemplu, orez sau cușcuș. Dar pe lângă versatilitate și ușurința preparării, să știți că este și un aliment extraordinar de nutritiv, pentru că bobul de grâu este prelucrat întreg, deci avem aici o cereală integrală din care obținem toți nutrienții pe care grâul îi are de oferit. Legumele spălate și curățate le tăiem cuburi nu foarte mici. Doar ceapa o tăiem cubulețe mai mici. Și abia acum începe propriu-zis rețeta. Într-o cratiță sau într-o tigaie punem cam 2 linguri de ulei și după ce uleiul se încinge, călim aici toate legumele. Nu le călim foarte mult, ci până când se înmoaie puțin, iar ceapa devine ușor sticloasă. Bineînțeles că mâncarea de astăzi va ieși foarte gustoasă și dacă folosiți apă chioară în loc de supă, pentru că avem acolo și legume, și măsline, și suc de roșii, are de unde să-și ia gust. Totuși, ca orice mâncare, e mai bună cu o supă concentrată decât cu apă, iar eu am să fac o supă simplă de legume folosind cuburile de legume făcute de mine și pe care le-am pus la congelator. Cum procedez? Foarte simplu. Scot punga cu cuburi de legume din congelator. Acum am o cantitate mică de supă, așa că mi-ajunge un cub mai mititel. Am aici apă caldă, dar poate fi și rece dacă nu vă grăbiți. Așa arată cubul de legume, doar îi dau drumul în apă și apa fiind caldă, cubul se dizolvă aproape imediat. E atât de galbenă de la morcov și de la turmericul pe care l-am folosit la cuburi. Dacă vreți și voi rețeta, spuneți-mi în comentarii și o postez cât de curând. Legumele sunt călite suficient. Adăugăm bulgurul. Bulgurul nu se spală pentru că este deja prefiert. Deci a trecut printr-o baie de apă fierbinte, așa că nu are rost să-l udăm. Îl presărăm peste legume. Eu am aici un bulgur cu granulație medie spre mare. Din experiență, cred că se va găti cam în 15 minute. Dar la început îl călesc 1-2 minute împreună cu legumele ca să tragă din aroma grozavă de morcov și de ardei copt. Și mai departe, lucrurile sunt foarte simple. Punem năutul, măslinele, turnăm supa, gustați cu o linguriță și în funcție de cât a fost cubul de legume de sărat, mai adăugați sare sau nu.
Eu am să mai adaug puțină sare pentru că nu fac cuburile foarte sărate, tocmai din motivul acesta, ca să pot regla cantitatea de sare atunci când gătesc. Bineînțeles, și piper. După gust, acum mai puteți adăuga și alte condimente, de exemplu cimbru uscat, poate o frunză de dafin, poate oregano, dar eu am să mă opresc aici. Dăm focul la mic, acoperim mâncarea cu un capac și o lăsăm să se gătească cam 10 minute. În funcție de bulgurul pe care îl aveți, poate fi gata un pic mai repede sau poate să dureze ceva mai mult, așa că mai verificați din când în când. Când bulgurul e aproape gata și a absorbit tot lichidul din tigaie, adăugați suc de roșii. În funcție de cât e de concentrat și cât e de acid, puneți mai mult, mai puțin. Eu am aici un suc de roșii făcut în casă și pun 250 de ml. Dacă simțiți că mai e nevoie de lichid sau dacă vreți să faceți mâncarea puțin mai fluidă, mai adăugați puțină apă. Eu am pus cam 100 de ml și mai lăsăm mâncarea pe foc încă 5 minute. Stingem focul, între timp am tocat pătrunjel. Fiți generoși cu verdețurile pentru că mâncarea are nevoie de prospețime și de vitamina C din pătrunjel. Am mai amestecat puțin, o lăsăm 5 minute să se odihnească și apoi mâncarea noastră e gata de servit. Abia aștept să o gust pentru că are multe dintre ingredientele care îmi plac mie. Avem aici o mâncare simplă și gustoasă cu de toate. Chiar e foarte, foarte bună. E gustoasă, are de toate, e sățioasă, ține bine de foame. Să știți că e foarte bună și rece pentru că are puțin ulei, așa că o puteți pune în caserolă și să o luați la pachetul de la serviciu. Sper mult să o încercați pentru că merită, nu o să fiți dezamăgiți de mâncarea aceasta. Vă aștept data viitoare cu o nouă rețetă simplă și bună. Numai bine!